Bonjour frères et sœurs. Bună ziua, stimați frați și surori! Merci à Émile et à votre communauté pour l'invitation que vous m'avez adressée. Îi mulțumesc fratelui Emil și comunității întregi pentru invitația care am primit-o. Nous sommes heureux, mon épouse et moi-même, d'être là pour ce sabbat matin. Eu cu soția mea suntem foarte fericiți să fim în mijlocul vostru în această dimineață Et pour la conférence qui aura lieu à 15 heures ensuite à Neuilly. și pentru conferința care va avea loc după masă la Biserica de la Neuilly. Je suis pasteur de l'Église adventiste, retraité. Sunt pastor Bisericii Adventiste la pensie, pensionat. Nous habitons à Montpellier, Locuim la Montpellier, où nous avons dans notre église un bon et bel groupe de Roumains. unde în biserica noastră locală avem un grup destul de frumos de români Et nous vivons très bien ensemble. și trăim foarte bine împreună. Tout à l'heure, au moment de la prédication, je vais aborder le thème du retour du Christ. În predica de la 11 la 12 voi aborda tema revenirii lui Isus, Sous l'angle de l'attente din punct de vedere al așteptării et les risques que l'attente comporte. și riscurile care vin cu această așteptare. Mais là, en introduction, je voudrais avec vous lire un texte dans la première lettre de Paul aux Thessaloniciens. Dar ca introducere aș vrea să citim împreună o scrisoare care a scris-o Apostolul Pavel către Tesaloniceni. Au chapitre 5 Capitolul 5, et à partir du premier verset. începând cu versetul 1. Pour ce qui est des temps et des moments, vous n'avez pas besoin, frères, qu'on vous en écrive. Cât despre vremuri și soroace, n-aveți trebuință să vi se scrie, fraților. Car vous savez bien vous-même que le jour du Seigneur viendra comme un voleur dans la nuit. Pentru că voi înși vă știți foarte bine că ziua Domnului va veni ca un hoț noaptea. Quand les hommes diront paix et sûreté, alors une ruine soudaine les surprendra, comme les douleurs de l'enfantement surprennent la femme enceinte, et ils n'échapperont point. Când vor zice pace și liniște, atunci o prăpădenie neașteptată va veni peste ei, ca durerile nașterii peste femeia însărcinată, și nu va fi chip de scăpare. Malgré les signes des temps, Cu toate semnele timpului pe care le avem, et nous avons raison d'être attentifs à ces signes des temps, și avem dreptate să fim atenți la aceste semne ale timpului, le Seigneur Jésus décrit son retour comme soudain, comme une surprise. totuși Iisus descrie revenirea sa ca fiind o surpriză, ceva care va veni pe neașteptate. Comme si c'était un voleur qui, dans la nuit, s'introduisait dans une maison. În același fel ca un hoț care noaptea se introduce într-o casă, Comme s'il n'était plus attendu, ca și cum nu mai este așteptat, qu'il surprenait tout le monde. că surprinde pe toți oamenii. Dans un moment où, au contraire, on a l'impression que tout est tranquille, paix et sûreté. Într-un moment unde avem tendința să credem că totul peste tot este liniște și pace. Est-ce que tout le monde a oublié de l'attendre? Oare cumva toată lumea a uitat să-L aștepte? Est-ce que tout le monde va être surpris? Oare toată lumea va fi surprinsă? Ou est-ce qu'il y en a qui, eux, attendent avec impatience le retour du Seigneur? Sau sunt câțiva care așteaptă cu neașteptare revenirea lui Isus? Et on continue la lecture au verset 4. Continuăm de citit la versetul 4. Mais vous, moi, tous ensemble, frères et sœurs, Dar voi, adică eu împreună cu dumneavoastră, frați și surori, vous n'êtes pas dans les ténèbres pour que ce jour vous surprenne comme un voleur. nu sunteți în întuneric pentru ca ziua aceea să vă prindă ca un hoț. Vous êtes tous des enfants de la lumière et des enfants du jour. Voi toți sunteți fii ai luminii și fii ai zilei. Nous ne sommes pas de la nuit ni des ténèbres. Noi nu suntem ai nopții, nici ai întunericului. Surprise, oui. Surprinși, da. Soudaineté, oui. Pe neașteptate, da. Mais pas pour tout le monde.
dar nu pentru toată lumea. Parce qu'il y a un peuple, il y a des hommes, il y a des femmes, il y a des jeunes, il y a des enfants qui attendent Pentru că le este retour. un popor, sunt niște oameni care îl așteaptă. Et qui, eux, ne sont pas surpris. Și acest popor nu este surprins. Et l'apôtre Paul dit, ils ne sont pas surpris parce qu'ils ne sont pas dans les ténèbres, ils ne sont pas dans la nuit. Și Apostolul Pavel spune că ei nu sunt surprinși pentru că ei nu locuiesc în întuneric și nu sunt fii ai nopții. Ils sont dans la lumière, Ei sunt în lumină, ils sont du jour. ei sunt fii ai zilei. Et être dans la lumière, bien sûr, c'est être dans cette relation au Seigneur Jésus qui dit « Je suis la lumière ». Și ca să fii în lumină înseamnă să-L aștepți pe Iisus pentru că ești fiul al luminii. Être dans la lumière, c'est être dans la vérité. Să fii în lumină înseamnă să fii în adevăr. Être dans la lumière, c'est être dans la connaissance. Să fii în lumină înseamnă să fii în cunoștință. Et cette connaissance nous permet de ne pas être surpris lorsque le Christ revient. Și această cunoștință ne permite să nu fim surprinși atunci când Iisus revine. Et l'apôtre Paul donne un conseil. Și Apostolul Pavel ne dă un sfat. Et vous verrez le lien avec la prédication tout à l'heure. Și veți vedea legătură cu predica care o voi ține mai târziu. Au verset 6, La versetul 6, ne dormons point comme les autres, mais veillons et soyons sobres. de aceea să nu dormim ca ceilalți, ci să veghem și să fim treji. Car ceux qui dorment, dorment la nuit, et ceux qui s'enivrent, s'enivrent la nuit. Căci cei ce dorm noaptea și cei ce se îmbată noaptea. Mais nous, qui sommes du jour, soyons sobres, ayant revêtu la cuirasse de la foi et de l'amour, et ayant pour casque l'espérance du salut. Dar noi, care suntem fii ai zilei, să fim treji, să ne îmbrăcăm cu platușa credinței și a dragostei și să avem drept coif nădejdea mântuirii. Cela fait 2000 ans que le peuple de Dieu attend le retour du Seigneur. De 2000 de ani poporul Dumnezeu așteaptă întoarcerea lui Iisus. Et beaucoup oublient, Și mulți uită, beaucoup n'y croient plus. mulți nu mai cred. Beaucoup vivent comme s'ils n'y croyaient plus. Mulți trăiesc ca și cum nu ar mai crede. Et l'apôtre Paul nous dit, attention, ne dormez pas, Și Apostolul Pavel ne spune, fiți atenți, nu dormiți, ne dormons pas, să nu dormim et soyons sobres. și să fim treji. Sobres de quoi? Treji de la ce? Quelle sobriété? De la ce avem nevoie să fim treji? Celle du vin De la vin ou alors celle de toutes les idées, de tout ce qui circule, de toute la modernité, de tout ce qui fait que on est amené petit à petit à oublier que Christ sau să nu ne revient. îmbătăm de tot ceea ce circulă în jurul nostru și tot ceea ce ne face să uităm de revenirea lui Isus. Et nous avons à nous cuirasser, dit l'apôtre Paul, Și noi trebuie să ne îmbrăcăm cu platușa credinței, ne spune Apostolul Pavel. à se défendre, Să ne apărăm, à se protéger. să ne protejăm. Et peut-être, j'en suis sûr, sabbat après sabbat, nous entrons dans cette protection, nous affermissons notre foi et notre espérance. Și probabil că sabat cu sabat noi ne întărim această credință și această așteptare. Mais nous ne pouvons pas faire cela simplement un jour privilégié dans la semaine. Dar noi nu putem să facem acest lucru doar o zi privilegiată pe săptămână. La cuirasse de la foi, de l'espérance et de l'amour, c'est tous les jours, toute seconde, toute minute. Platușa credinței și al dragostei noi trebuie să o purtăm în fiecare zi și în fiecare oră. Alors, frères et sœurs, nous qui sommes du jour, Așa că, frați și surori, noi care suntem ai zilei, prions să ne rugăm, pour que aucun d'entre nous ne se fatigue d'espérer. pentru ca niciunul dintre noi să nu obosească așteptând și Aucun sperând. d'entre nous n'imagine, même dans sa façon de vivre, que ce sont de belles paroles, mais que ça n'arrivera jamais. Și ca niciunul din noi să nu, prin felul său de a trăi, să zică că sunt niște cuvinte frumoase, dar în viața de fiecare zi să uite de aceste cuvinte. Le Christ revient Iisus revine et il y a un peuple qui l'attend. și un popor îl așteaptă. Soyons membres de ce peuple-là, Să fim membri al acestui popor, dans notre façon de penser, în felul nostru de a gândi, d'agir, în felul nostru de a acționa, de vivre, în felul nostru de a trăi, de notre sobriété, de trezirea noastră, n'oublions jamais să nu uităm niciodată
que la promesse du Seigneur est forte, réelle et qu'elle s'accomplira. Că făgăduința lui Dumnezeu este puternică, este reală și că se va îndeplini. Soyez bénis dans votre attente. Să fiți binecuvântați în această așteptare. Amin.